puișor, de ce nu te duci tu afară să te joci? Ce faci tu aici? Mă gândesc. Da, ei, bravo. Și la ce te gândești, mă rog? La polu. Da. Tăticule, tu știi cum se numește pom care face ciori? Păi nu există așa ceva, tăticule. Păi cum să nu, tăticule? Pomul care face mere se numește măr? Da. Pomul care face prune se numește prun? Sigur că da. Pomul care face portocale se numește portocal? Da. Atunci, cum se numește pomul care face ciori? Ți-am mai spus odată că nu există așa ceva. Există, tăticule. Am văzut eu un pom plin de ciori. Aproape că s-a plecat de atâtea ciori câte avea în el. Da. Da. Ei bine, ciorile veneau numai la pom. Da. Și se așezau pe crengile lui, ai înțeles? Da. Da. Și când se coc, cad? Cine? Ele, ciorile, când se coc, cad? Ciorile nu se coc. Rămân verzi? Cum o să rămână verzi dacă ele sunt negre? Cât de negre, tăticule? Negre. Negre de tot, de tot? Negre de tot, de tot. De tot? Da. Negre așa, ca o locomotivă, care trece noaptea prin tunel. Ai înțeles? Am înțeles. Așa. Un singur lucru n-am înțeles. Mm. Cum se numește pomul care face ciori? Puiule! Da. Pomul nu face ciori. Una-i pomul și alta ciorile. Ciorile vin numai așa, în vizită la pom. Aha. Și merele când vin în vizită la măr? Merele nu vin în vizită la măr. Merele chiar cresc în măr. Și după ce cresc, zboară? Nu zboară, merele cad. Păi de unde cad dacă nu zboară? Din măr! Tăticule, ce fac ele în măr? Fac ce fac și ciorile. Stau! Am înțeles, tăticule. Așa. Am înțeles tot. Așa, foarte bine. Mi-ai explicat foarte bine, să știi. Foarte bine. Vreau să te rog și eu ceva. Mm. Spui și mie, cum se numește pomul ăla care face ciori? Puișor, drag, puișor, scump. Du-te afară și te joacă. Te rog, pe mine mă doare capul. Nu mai pot, nu mai pot. Tăticule, ce faci acolo? Mă gândesc. Frumos. Și la ce te gândești tu, tăticule? La pom. Pomul care face mere se numește măr. Da, tăticule. Pomul care face prune se numește prun. Păi sigur, tăticule. Pomul care face portocale se numește portocal. Păi sigur, tătiule. Atunci cum se numește pomul care face ciori? Nu există așa ceva, tăticule. Când ne-am
portocale.